YouTube, aici Cloud Gaming și azi o să vă prezint urmetii. Armurile, pam, astea de, o să vă arăt și aici, aici. Arme, o să vă arăt o parte din arme. Nu o să vă dea pe ruci nici de astea. Vedeți acolo cum nu v-a dat. Și este skill-ul ăsta foarte șmecher. Deci puneți, mă dă ăla, cu skill-ul care vreau să vi-l arăt eu. Deci aveți ținta pe el și apăsați pe skill. Și dați de la depărtare și luați ca de aici ca să vă faceți, uite, level și bani. Și vă crește banii aici. Ăla o să fie, trebuie să vă arăt chiar niște animale foarte, foarte ciudate. Sunt ciudate rău și chiar și pentru mine. Uitați, câini sălbatici, ce câini o fi ăia. Îi vedeți și voi ce văd și eu, da? Pescărilă. Fiți atenți, metrul ăsta e chiar praf rău. Ia uitați cât costă o piatră. Ce greu mi-am făcut armurile. Uitați magia chiar. Punem pe lupul și dați magia și luați viață. Și nimeni nu știe cine va ataca, nimeni. Cine pe cine ața. Pe cine te-a atacat. Așa. Arma asta e chiar bună. O să punem pe asta. Nu, asta e praf. O să punem pe asta mea. Bună. Da. Sper să vă placă metinul. Site-ul nu o să vi-l las. Vă las concurs. Cine îl ghicește ce metin este, o să-i dau iteme de care vrea de la mine de aici. Și armă de șoman bună. Să vă demonstrez cu magia. Uitați, vedeți? Dau și o izbitură. La mai nervez cu spațiu. N-am loc în disc. De exemplu, fiți atenți, o să ridice surd. Aolea, mamă, ce nervant e. Și calul ăsta mă enervează. Hai mă, ieși afară. Deci, poate să fie oriunde, dar să nu fie așa departe. Uitați, îi dau lovidul. Pune ținta pe el. E la 0, că n-am fost aproape de el.